vară, e soare, e frumos afară, dar mie în continuare încurge nasul, eu în continuare sunt răcită și mi s-a părut relevant să încep daily vlogul cu asta. Sunt răcită. Facebook. Sunt răcită, dar afară este o vreme absolut superbă, sunt îmbrăcată super subțire și chiar nu am de ce să-mi fac probleme în privința asta, însă dacă ați urmărit vlogul meu anterior, cred că cel din Paris a fost, dacă m-am sincronizat ca lumea cu filmările, ați văzut că m-a prins acolo o mega super răceală și răceala asta mă ține de vreo săptămână încoace. Prin urmare, am zis să vă spun chestia asta în cazul în care mă simțiți cu o voce așa ușor nasalizată sau nu știu, poate vi se pare că îmi trag prea mult nasul, dar da, m-au ajuns blestemele și sunt în continuare răcită. În altă ordine de idei, încep un daily vlog, să fie, știu că vă plac, mai filmăm și din astea din când în când. Este astăzi o zi de marți, foarte frumoasă și am, bineînțeles, aliniate câteva evenimente, că altfel nu m-aș apuca de vlog doar ca să vă arăt așa ceea ce vedeți în mod normal. Evenimente la care vom pleca începând de acum de dimineață. Mergem la un eveniment benefit, o luăm și pe Andra cu noi, bineînțeles, trebuie să fie și acolo, că știu că vă place să o vedeți și pe ea. După care am o întâlnire, după care ar trebui să ajung și pe la muncă, iar după muncă, pe seară, mergem să vedem un film. Se lansează Ocean's 8, parcă așa îi spune, cu gagicile alea mișto. Film la care mă uitam când a apăruse primul, Ocean's 11, cred că a fost primul acum nu știu câți ani. Și n-am mai mers de mult la ultimele, nici nu știu câte sunt exact, dar știu că l-am văzut pe primul, pe al doilea și pe aia nu m-am mai uitat. Însă am primit niște invitații la ăsta nou și zicea și Andra că vrea să meargă să-l vadă, așa că am zis dacă tot vrei să-l vezi și am invitațiile astea, hai să mergem acum, care e problema? Se lansează chiar acum. Și asta vom face pe seară. În altă ordine de idei, la mine aici în cameră este un mare haos, de asta evit să vă arăt ce este pe aici, căci aseară am făcut un unboxing mare pe Instagram în care vă arătam ce pachetele am primit de la voi. Mi-ați trimis multe pachete cu ocazia zilei mele de naștere și le-am desfăcut, v-am arătat ce era acolo, în ideea de a, anunța pe acelea care mi le-ați trimis că uite au ajuns cu bine la mine și în al doilea rând a vă mulțumi, bineînțeles, pentru ele și ca să mai facem așa niște content, să fie ceva drăguț, ca să mă mai vedeți live în mișcare și atunci când nu fac daily vlog. Iar story-urile cred că se potrivesc foarte bine pentru chestia asta. Și ce voiam să spun de fapt este că desfăcând toate pachetele alea am rămas cu o tonă de ambalaje care sunt acum aici, căci am avut ieri o zi atât de lungă și atât de obositoare încât nu am mai avut energie să stau să strâng, să așez pe aici și le-am lăsat așa. Iar acum dimineață m-am pregătit, urmează să strâng toate mizeriile astea care au rămas pe aici, după care plec la eveniment, iar acolo o să mai vorbesc cu voi. Va trebui să mă iertați că nu vă arăt outfit-ul pentru moment, am să încerc de seară dacă nu uit, însă să știți că am pe mine rochița aia de la H&M pe care ați mai văzut-o, cred că și în ultimul daily vlog v-am arătat-o, ea cu fructe, super frumoasă, așa cu niște volane și cam atât. În rest o să-mi iau niște sandale, o geantă și aia e că e foarte cald afară. Dar da, am vrut să fac intro-ul pentru clipul ăsta și mai departe vedem noi. Momentan mă apuc de curățenie și revin. Strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe, but it's not real. We were close to see the sun, but clouds got in our way, and so ceva dacă îmi pune focusul, dar nu-mi pune. Vezi cine cantă? Nu, că pot, gata, hai că mergem. Bun, suntem în AFI, sunt cu Andra, de data asta lângă mine. S-a făcut seară și am venit la film, după cum vă spuneam, mergem la Ocean's 8. Este în jur de 7 și un sfert, ceva în zona asta, filmul începe la 8, dar trebuie să mergem un piculeț mai devreme ca să luăm invitațiile. Am înțeles că trebuie să le ridicăm de acolo de la recepție, deci le luăm și după cred că mai pierdem vremea pe aici prin mall. Să vedem, poate intrăm pe la Zara, poate intrăm pe la H&M, nu știu. O reducere ceva, că tot este sezonul lor.
10 seara și sunt cu fundul pe bordură în fața AFI. Așteptăm Uber-ul după ce am terminat de văzut filmul, care surprinzător a fost chiar foarte mișto. În general, de câte ori v-am mai povestit eu de filme la care am fost, am avut câte ceva de comentat, că așa, pentru mai că... ales cu Andra. Mai ales cu Andra, da, pentru că avem un stil diferit în ce privește filmele. Și ăsta, surprinzător, chiar mi-a plăcut, chiar nu am ce să comentez, nu am ce să obiectez, a fost mișto, a fost o comedie, acțiune, ceva în zona asta, nu? Da. Ceva așa, dar o chestie deșteaptă, adică nu genul tâmpit, nu cu glume idiote, chiar super deșteaptă și umor și ironii, foarte, foarte mișto, chiar mi-a plăcut și povestea în sine chiar tare. Și pe lângă asta, actrițele sunt absolut geniale, mie îmi place Cate Blanchett de mor, cred că știți că v-am mai spus de ea, dacă v-ați uitat la clipul, cred că la un Q&A am fost întrebată ceva de genul că ce actriță mi-ar plăcea să joace rolul meu sau ceva așa, da, ceva de genul ăsta și m-am zis de Cate Blanchett pentru că mi se pare super mișto, e foarte tare și pe lângă asta Sandra Bullock care și ea e foarte tare, Helena Bonham Carter care și ea mi se pare absolut genială și a fost și Rihanna care, mă rog, a avut cred că 3 replici tot filmul, da, drăguț. Da, drăguță. Drăguță, da. A fost tipa aia de a jucat în American Horror Story, da. Nici eu nu știu cum o cheamă, dar da, mulți actori cunoscuți și foarte mișto, chiar mi-a plăcut super mult filmul, recomand să mergeți să-l vedeți. Și aia, cum o cheamă? Cine? Actrița principală, aia care a purtat colierul, cum o cheamă? Anne Hathaway. Așa. Da, și Anne Hathaway, da, care a avut un rol de piți așa. Dar foarte mișto. Și în seara asta a fost premiera, deci avant-premiera. Deci de mâine apare peste tot. Da, avant-premiera de mâine apare peste tot, așa că recomand să mergeți să-l vedeți, că e foarte mișto, chiar mi-a plăcut super, super, super mult. Și da, asta a fost seara. Acum așteptăm, cum am spus, elegant aici pe bordură, să plecăm și noi spre Căși și să încheiem ziua asta minunată. Cred că mai vorbesc cu voi odată ce ajung acasă, dar deocamdată am zis să vă pun la curent cu filmul. Da, și să vă arăt ce mi-am luat, că am fost în Zara, am găsit o rochie și a trebuit să... Normal. This is Emily, hiding in the bungalow. She felt so young the night she was much younger than the Am ajuns acasă, m-am descălțat, vedeți că sunt cu espadrilele în mână și mi-am dat seama pe măsură ce desfăceam și returile alea că v-am promis că vă arăt outfit-ul și n-am apucat să vi-l arăt. Prin urmare am luat camera de vlogging imediat în mână și vă arăt așa, va trebui să mă credeți pe cuvânt. De fapt, cred că ați văzut în principiu ce am purtat astăzi. Rochița este cea de la H&M, cea drăguță pe care o am de anul trecut cu fructe, cu lămâi, v-am mai zis, îmi place de mor rochia asta, o iubesc la infinit, însă voiam să vă arăt espadrilele. Pune pe focus. Așa, însă voiam să vă arăt espadrilele pe care poate le știți, poate nu le știți, oricum au apărut în ultimul daily vlog parcă. Sunt astea de la Pimki, dacă mi-ar pune niște focus pe ele, uite așa sunt. Sunt super, super confortabile și îmi plac maxim. Azi e prima oară când le port și chiar m-am simțit super confortabil pe ele, am stat toată ziua în picioare cu ele, n-am avut nicio problemă. După care am un ceas foarte drăguț de la Splendor. Uite așa, brandul e Pierre Lanier, sper că îl vedeți cât de cât. Și mai am poșeta de la Chloe, iarăși n-avem focus. Uite așa, poșeta asta de la Chloe pe care am avut-o cu mine și la Paris și îmi place tare mult, e tare încăpătoare și frumușică. Da, și ăsta îmi este outfit-ul. Mă duc să mă schimb în pijamale, să beau un pahar de cola, că mi-e sete de mor, după care vorbesc iarăși cu voi. Momentan să scap de astea din mâini. Gata, sunt în pat cu paharul de cola gol. Gol total, a mai rămas așa o guriță pe acolo, nu știu dacă o vedeți. Dar mi-a fost o sete, mamă, mi-era sete să nebunesc. Și cer scuze că tușesc în continuu, însă tot am senzația că, nu știu, îmi vine să elimin mucoasă din aia sau cum Dumnezeu îi spune, dar nu am nimic în gât, adică chiar nu iese nimic în momentul în care tușesc, efectiv am senzația că mă înnec cu ceva. E tare, tare frustrant, dar mă rog, îmi revin oricum să mai bine față de cum eram zilele trecute. Voiam acum pentru încheierea zilei astea doar să vă povestesc așa în mare de la evenimentul Benefit din prima parte a zilei, că în rest nu prea am nimic interesant să vă spun și am zis doar să concluzionez așa și vedem ce mai facem. A fost super drăguț, mi-a plăcut mult pentru că l-au ținut undeva la o terasă, cred că Bite se numește localul și cu toate că n-am putut să stăm până la final pentru că asta ar fi însemnat să ajung foarte târziu la muncă și să nu mai ajung la întâlnirea pe care am avut-o după, prin urmare am stat o oră și am plecat cu Andra cu tot. Nu am reușit să mâncăm ce meniu urma să fie, pentru că v-am spus am plecat de vreme, dar mi-a plăcut foarte mult terasa, mi s-a părut tare drăguț și amenajat așa frumos, cu limonadă și, mă rog, cafele, pe astea le-am prins cât de cât, au fost niște jucării din alea cu care puteai să faci baloane, fetele, mă rog, comunitatea drăguță, am reușit de a mai schimba câteva vorbe și a fost bine, că am luat un piculeț aer și am reușit să stau așa o oră să mă detensionez. Spun chestia asta pentru că e o perioadă super stresantă și aglomerată pentru mine zilele astea și
și orice minut contează foarte mult. După ce am plecat de acolo, v-am spus, am fost la întâlnire, totul super ok, apoi muncă și pe seara am plecat direct spre film. La film, cred că ați văzut cât de cât, v-am zis deja că mi-a plăcut foarte mult. Ceea ce nu am detaliat este ce vă spunea Andra în momentul în care filmam acolo, stând elegant pe bordură, despre rochița drăguță pe care am luat-o de la Zara. Dar cred că asta am să vă arăt mâine, că deja m-am așezat în pat și oricum avem o lumină super proastă și mai bine să o vedeți așa pe lumina zilei. Dar e foarte mișto, e ca un soi de față de masă, dar nu din aia carouri pentru picnic, e una brodată așa, drăguță tare, o vedeți mâine în orice caz. Așa, în rest, ce să vă zic, că a fost o zi din aia super aglomerată în care efectiv am avut de alergat și de muncit, nimic wow, v-am mai zis că nu toate zilele mele sunt wow, am o viață chiar relativ banală, exceptând evenimentele astea la care mă duc și câte o călătorie din când în când, nu am ceva wow, nemaipomenit, senzațional și, mă rog, asta vă arăt. Se întâmplă. Trecând însă, deci s-a întâmplat astăzi, vreau să vă zic că mă voi trezi în vreo 4 ore, cam așa, pentru că mă duc să fac niște poze dis de dimineață, căci vreau să fie cât mai liberă zona unde le voi face și am să vă iau cu mine în sensul ăsta. Nu știu dacă am să filmez ceva până ajung acolo, însemnând procesul de pregătire, pentru că am să fiu terminată, sunt convinsă, la ora aia, mai ales cu atât de puține ore de somn. Acum este 12 fără 20, dar trebuie să mă ocup de asta dimineață, pentru că 1 la mână nu mai am cânt, 2 la mână se aglomerează, 3 la mână lumina nu mai e atât de bună, așa că mă trezesc dis de dimineață. V-am mai spus chestia asta, v-am mai povestit așa pe Instagram cam care e procesul cu pozele pentru mine și v-am spus că asta cu trezitul de dimineață a devenit ceva absolut necesar dacă vreau să iasă materialele așa cum îmi imaginez eu, fără prea mulți oameni. Nu că ar fi o problemă neapărat cu ei, dar deranjează vizual, însemnând că nu știu unde să-ți concentrezi ochiul. E prea mult în cadru și din cauza asta sau din acest motiv prefer să fie mai liber în poze. Așa că o să facem chestia asta dis de dimineață și după avem, de fapt nu după ar trebui să mă duc direct la birou, dar după asta, pe la 11 este un eveniment la care vreau să ajung, un eveniment la Douglas, pentru un brand care nu este străin pe canalul meu, iar dacă mă urmăriți anul trecut știți la ce mă refer. Este vorba despre Pretty Vulgar. Ajunge în sfârșit și în România. Eu luând contact cu brandul ăsta prima dată anul trecut în state și dacă vă amintiți eram super nebunite și eu și Andra după ambalajele alea mega geniale și ne-am luat noi atunci, cred, 2 produse, parcă, o mascara și un eyeliner, dacă mi-amintesc. Produsele n-au fost wow, nu mai rețin exact, dar sigur n-au fost wow, pentru că n-am rămas cu o impresie foarte pozitivă, dar să vedem mâine despre ce e vorba. Poate au adus ceva nou, poate e altă formulă, habar n-am, nu știu. O să vedem acolo, ar trebui să fie foarte drăguț. Așa că de principiu mă aud cu voi dimineață de tot, după care cu chestia asta, cred. Oricum, mai punem țara la cale și mâine. Deocamdată vă zic noapte bună, mă duc și eu să mă demachez neapărat ca să nu mă culc cu fața asta și ne auzim în zori, cred că în vreo 4-5 ore, cam așa. Revin, noapte bună pentru cine doarme 8 ore. Brăbă. Neața, am revenit așa cum v-am promis câteva ore mai târziu, e aproape 5, da, e 5 fără 5 minute aici la mine. M-am trezit cu o oră, m-am spălat așa rapid pe dinți, pe față, încă sunt buimacă, n-am băut cafea și este mult prea devreme, dar am reușit cât de cât să-mi aplic machiajul și să-mi fac buclele și m-am fript într-un hal cu ondulatorul aici pe gât, cred că de adormită ce eram. Încă mă ustură foarte tare și e o premieră pentru mine că nu m-am ars niciodată folosind ondulatorul pe care l-am. Mă rog, asta e mult prea dimineață. Buclele mele însă sunt gata, mi-am pus șercelușii, un colier, rochia albastră pe care am purtat-o și de ziua mea și haideți că mă uit la oglinda ailaltă ca să vă arăt outfit-ul cu totul, că așa nu știu cât de bine înțelegeți, nici nu știu de ce am venit la oglinda asta. Hai să ne mutăm la ailaltă. Uite, așa sunt. Asta e rochița, este identică celei pe care v-am arătat-o aseară, celei pe care am purtat-o ieri, cea cu lămâi, cu fructe. Atâta tot că asta mi-a rămas un piculeț mare și trebuie să-i prind eu ceva aici la spate, să o mai ajustez puțin până când intrăm la treapă. Și culoarea este un albastru iuni foarte frumos și o port cu pantofii mei de la Zara pe care i-ați mai văzut de multe ori, că i-am de atâția ani. Din fericire încă rezistă, poșeta Chloe pe care ați văzut-o și aseară, iar bijuteriile vi le-am arătat de aproape. Asta mi este outfit-ul, așadar, cred că într-un sfert de oră fug de acasă, parcă ar începe să se lumineze. Deocamdată e o mare beznă, cred că vă dați seama și dacă priviți acolo, în zona aia, acolo e geam, de regulă pe acolo intră lumina, însă acum este mare întunericime. Mă întâlnesc cu Andra, normal, și mergem să facem asta, iar după
În funcție de ora la care terminăm, dar n-ar trebui să dureze 1000 de ani, ori mă întorc acasă, ori plec spre muncă, nu știu exact, dar cred că mă întorc totuși acasă și mă schimb, că aș vrea să-mi iau alt outfit pe mine, să nu-l port tot pe ăsta, că am purtat exact combinația asta recent și parcă m-aș schimba în altceva. Da, vedem, mă întorc și vedem. Deocamdată am vrut doar să vă arăt ce port. Așa, v-am pus bine mersi pe lumânare, ca întotdeauna. Avem și o pisică în spate, care nu știu ce Dumnezeu îi face pe acolo. Bă, Poaro, ce faci acolo? Ce faci acolo? Nu știu dacă auziți păsările, se aud niște păsări de afară și de fiecare dată când se aud păsări intră în roșu amândoi. Rumbul deja e pe geam în partea eilaltă. Mă rog, am ajuns acasă, am terminat rapid cu pozele, a fost chiar lejer. Este 7 dimineața acum, prin urmare cred că vreo oră jumate ne-a luat toată povestea și am reușit de ne-am mișcat așa repede, tocmai pentru că e foarte liber. Ăsta este un alt motiv pentru care prefer să-mi fac pozele dimineața. Mamă, ce gălăgie! Că fiind așa de liber, nu trebuie să aștept să treacă lumea sau, nu știu, să nu întrerup ceva pe acolo. Poți pur și simplu să-ți vezi de treabă. Sunt doar câțiva oameni așa care, să zicem că mai apar din când în când, dar altfel e destul de liber și lejer și pot să-mi fac treburile în voi. Așa că ne-am mișcat repede, cred că au ieșit bine, încă nu le-am descărcat, dar urmează să fac și chestia asta și probabil că le voi edita de seară după ce ajung la ele, că în dimineața asta deja sunt terci. Însă partea proastă, că avem și o parte bună și o parte proastă la toată povestea asta, am să încep cu aia proastă, este că m-am iritat îngrozitor, mai ales pe aici pe brațe și pe piept, m-am iritat groaznic de la floarea soarelui. Nu știu, s-a zgâriat tulpina aia de brațele mele, de pieptul meu, habar n-am cum, sau poate sunt eu alergică la polen, ori ceva așa, dar să știți că am niște bubițe, nu cred că le vedeți acolo, dar am niște bubițe pe aici, mamă, și sunt roșii așa și mă mănâncă în continuu, vine să mă scarpin să-mi dea sângele. Și pe spate mă mănâncă pentru că le-am sprijinit cumva pe spate la un moment dat. Iar partea bună la toată asta, pe lângă materialul pe care l-am făcut, este că ne-am întâlnit și cu un urmăritor acolo, făceam pozele cu Andra și a venit la noi un băiat care mă urmărește, un tip, și a fost foarte, foarte drăguț pentru că era super emoționat, tremura efectiv, am vrut să facem o poză, el a vrut să facem o poză și cu mine și cu Andra și cât timp îl țineam simțeam așa cum tremură și a fost foarte simpatic și îl știu după nume oricum pentru că e unul dintre urmăritorii activi, Vlad, știu că te uiți, care îmi comentează tot timpul și pe Instagram și pe YouTube și îmi lasă mesaje și îmi scrie foarte des și m-am bucurat că am reușit să facem cunoștință și mai ales a bucurat el, chiar mi-a spus că s-a bucurat super mult să facem treaba asta, că își dorea de multă vreme și a fost tare simpatică, tremurând așa, adică simțeam emoția și mi-o transmiteți și mie când se întâmplă lucruri de genul ăsta, așa că Vlad, dacă te uiți și știu că te uiți, pupici, ție foarte bine că ai venit să facem poze. Asta era cam spre final, odată ce am terminat cu ele, am venit înapoi acasă și acum aș vrea să fac un duș, că poate mă ajută un pic cu nenorocirile astea, să-mi prind părul, să nu-mi stric aceste bucle foarte deosebite, după care să mă schimb în altceva, că sunt plină de polen, nici asta nu știu dacă vedeți, dar uite pe aici, da, uite, cred că pe acolo vedeți că sunt plină, deci rochia asta trebuie să intre direct la spălat, după care să-mi continui mai departe ziua. Momentan doar așa, v-am pus la curent. Bun, v-am informat, mă apuc de treabă, o să mă spăl, să mă despachetez, sunt un om împuțit și galben. Revin. Uite ce vă promisesem că vă arăt, rochița pe care am cumpărat-o aseară de la Zara. Este dânsa, îmi dau seama că nu arată extraordinar acum pe manechina agățată, așa atârnată, dar voi insera o poză cu modelul undeva pe aici, asta pentru că nu am eu timp să o probez acum. Voiam însă să vă arăt că după aia sigur uit. Materialul este unul alb care pe mine mă duce cu gândul la tifon, la genul ăla de tifon care se folosește atunci când faci brânză. Nu știu, am văzut și eu pe la țară făcându-se așa ceva și mi-a rămas în minte, cu toate că
diferă puțin și are niște detalii foarte frumoase, dacă puteți vedea acolo în zona gâtului și la mâneci. Mă voi apropia și vă arăt. Talia de asemenea este marcată, la spate având un soi de cordon sau ceva așa și este foarte frumoasă. Este o rochie, aș zice rustică sau nu știu, mă duce cu gândul la exact asta, viața la țară, la coșuri cu nuiele, la flori în păr, la floarea soarelui, lavandă, maci, genul ăsta. Este o rochie pe care o văd casual, dar cumva de purtat într-un mediu de ăsta cumva nu foarte urban. Hai să vă arăt materialul. Cam așa arată el și uite ce vă spuneam cu detaliile. Sunt astea pe aici în zona gâtului, iar aici pe interior să știți că sunt niște năsturei așa drăguți cu care se prinde și în față și în spate. După care avem aici, dacă mi-ar pune focus ați și vedea, după care avem aici în zona mânecilor un soi de broderie foarte, foarte frumoasă, arată tare, tare interesant, iar în zona taliei e așa o bandă foarte mișto care se prinde cu un cordon la spate. Uite, cam așa se leagă cumva la spate. Iar în partea de jos, sper că nu tremur foarte, foarte tare camera, uite, cam așa este. Are aceeași broderie foarte, foarte frumoasă. Câteva ore mai târziu și am ajuns la evenimentul la Pretty Vulgar și voiam să vă arăt ce frumos e decorul. Uite, dacă vedeți în zona aia e ceva super frumos, sunt aranjamente florale peste tot și Denisa care sare pe acolo așa. Și Ivanița, toată lumea. Dar e și o barcă acolo, nu știu acum vedeți, la barcă, vedeți barca. Vedeți barca? E o barcă pe acolo. Foarte mișto. Hai să mergem să vedem și produsele. Eventual dacă am putea să avem și niște focus, ar fi chiar minunat, după care să le caut pe fetele astea. Ambalajele sunt mega super drăguțe, așa cum erau și când le-am văzut eu prima dată în state. Sunt geniale și acum să vedeți că nu mai pot să-l închid. Așa, sau să-l deschid, mă rog. Asta e mascara pe care am avut-o și eu și tocmai am pus mâna pe un ruj, îmi pare rău. Dar sunt multe, multe alte nebunii pe aici. Sticluța aia de parfum arată tare drăguț și văd că mai e o paletă acolo. Uite, aia, tare simpatică și ea. Întăresc ce v-am spus mai devreme, că este super drăguț. V-am arătat o caleașcă mai devreme asta, în cazul în care nu s-au intercalat filmările, dar aș vrea să vă arăt câte flori sunt, ce mobilier frumos, este acolo un fotoliu, în partea asta ar fi o canapea frumoasă și încoace ce au creat până și un șemineu foarte drăguț, cu sveșnice, cu tot felul de nebunii, cu flori, cu produse, arată super, super, super bine. A group of people that came from the cosmetic industry. That you shake your head in full denial of the truth. Didn't get a chance to say it loud. Your secrets kept you pushing down, disavow. When he was knocking on your door, nobody got in. Now when you're screaming for a hand, nobody's listening. Așa, neața, ca de obicei. Au trecut câteva zile de când am vorbit ultima dată cu voi. Între timp mi-am reparat și unghiile, am acest nude și nu mai sunt o tractoreasă notorie, așa cum eram acum câteva zile. Știți, probabil că ură să fiu cu manicura nefăcută, sărită, ciobită, cojită. E o chestie așa care nu-mi place de nicio culoare și am fost zilele trecute și am rezolvat și problema asta, că era un mare, mare haos. Astăzi însă este sâmbătă și voi pleca foarte curând, de asta sunt și îmbrăcată și sunt cu brujulețul ăsta în mână să-mi dau cu ceva pe buze, pentru că momentan sunt așa, mireasa moartă. Sunt foarte sexy, nărăc, astrântarumbo. Dar voi pleca foarte curând într-un loc minunat, foarte glamuros, foarte excentric, mai exact voi pleca la Dedeman. Da,
voi pleca la Dedeman pentru că mi s-a întâmplat ceva minunat seara, azi noapte, cred. Mai exact, mi-a căzut masca de la chiuveta din baie și este un mega dezastru acolo, nici nu vă arăt că n-am ce să vă arăt. Dar stăteam în pat și la un moment dat se aude așa o bubuitură și am crezut inițial că sunt pisicile care au făcut cine știe ce chestie, se joacă, mai trântesc, așa cum se întâmplă de obicei. Însă de data asta n-au fost ele și când m-am dus să verific la baie, m-am trezit că toată masca de la chiuvetă era cumva așa aplecată. Bine că nu s-a spart chiuveta, că nu s-a făcut sândări, dar masca este distrusă, că a cedat cumva, nu știu, partea de jos, nu neapărat picioarele, dar a cedat partea de jos, nu mai are susținere și e aproape la pământ, e complet la pământ. Așa. Mă rog, ideea e că trebuie să mă duc să înlocuiesc neapărat, pentru că nu se poate trece prin baie. Eu oricum am o baie foarte micuță, poate ați observat, poate nu, dar baia este cea mai mică cămăruță din casa asta și trebuie neapărat să rezolv acolo pentru că nu am acces efectiv la baie. Așa că, după cum am spus, mă voi îndrepta în această minunată dimineață înspre Dedeman Practicăr să văd ce Dumnezeu îi găsesc să se potrivească pe chiuveta minunată pe care o am. E un pic cam întunecat afară, pare friguț, așa de asta mi-am luat o bluză cu mânecă lungă, care nu e groasă, dar e cu mânecă lungă. E o bluză de la Zara. O știți că v-am arătat-o de multe ori. Am niște bluși pe mine, vă arăt și la oglindă ce outfit am, dar am zis să vă pun la curent cât timp îmi prind părul. Vreau să-mi fac așa un coclejer, că nu mai am părul proaspăt spălat. Adică l-am spălat ieri, dar nu mai e chiar așa proaspăt, e păr din ăla de a doua zi și am zis să-mi fac un coc ca să nu-mi vină în ochi, iar în timpul ăsta să și vorbesc cu voi, să vă pun la curent. Au trecut câteva zile de când am vorbit ultima dată, pentru că, după cum știți, am și zile mai aglomerate, iar în zilele aglomerate prefer să nu filmez de regulă, căci nu am nici dispoziția, nici starea și se simte în momentul în care sunt așa tensionată și am lucruri pe cap, nu țin morții și să filmez, vă dați seama și voi și n-are rost. Ideea este să ne simtem bine, să ne bine dispunem, nu să stăm în tensiuni și stres. Prin urmare de asta, când am momente de genul, prefer să fac o pauză, două, îmi văd ale mele și când sunt iarăși ok cu creierii capului, reiau. Mă rog, momentan nu mă simt chiar extraordinar având în vedere păcinucul cu chiuveta, dar e reparabil, adică nu e un sfârșit de lume. Uite așa, fac o coadă aici, după care am să iau gogoșica parfumată, asta, gogoașa, și am să o răsucesc acolo ca să-mi iasă cocul. Sper că focusul este pe mine. În altă ordine de idei m-am și supărat, nu știu, poate e mult spus zilele trecute. M-am avut așa un moment mai trist, o cădere nervoasă, dacă vreți, care a fost cauzată de niște comentarii, cum să le spun, niște discuții care s-au creat la mine pe pagină, pe Instagram mai ales, dar au mai apărut câteva și pe YouTube și am să detaliez treaba asta de seară sau oricum după ce mă întorc acasă, pentru că e un pic mai mult de zis și n-aș vrea acum pe fugă, mai ales cu coculetele în mână, când îmi concentrez atenția pe ceea ce fac aici. Vedeți că deja sunt foarte sexy, parcă am o ciupercă în cap. N-aș vrea să-mi distribui atenția aiurea, prin urmare voi aborda subiectul mai târziu. Iată cam așa, un coc din ăsta ciufulit. Acum să-i mai pun niște agrafe, care ar fi minunat dacă le-aș și găsi. Am găsit una, super. Atâta tot că mai trebuie vreo 50. Aș mai vrea niște focus, așa. Uite cam așa mi-e coculetele, mă rog, e o chestie super simplă, super basic, dar hai să ne mutăm la oglindă să vă arăt și outfit-ul pe de-a întregul, nimic wow, dar totuși să-l vedeți. Uite cam așa sunt astăzi, am pe mine o pereche de blugi din Primark, parcă i-am luat din Spania, dacă nu mă înșel, sunt din ăștia boyfriend așa, lărcuți confortabili, nimic prea fancy, o bluziță din Zara, veche, după cum v-am spus, sandalele de la Tory Burch, dacă mi amintesc bine, de pe Outnet, sunt luate și ele de anul trecut, și poșet metisul de la Vuitton și atât, n-am niciun fel de accesoriu, nimic, mă duc la Dedeman, v-am zis, am vrut doar să fiu relativ confortabilă și să nu-mi stea părul în ochi, să nu am bătăi de cap cu ținuta, așa că astea sunt. Plec și, mă rog, hai să mergem la chiuvete. Abia aștept. Wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. Este fascinant ce se întâmplă aici. Day and night, love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down
Vezi ce îmi lucește fruntea? În funcție de cum mișc așa capul în lumină, parcă se vede un luciu pe acolo. Sper că-l vedeți. Simt nevoia să vă spun pentru că, hei, problemele tănului gras trebuie cunoscute de către toată lumea. Deși a rezistat binișor machiajul meu, cel puțin așa pe față, având în vedere că este aproape 6 după amiaza, 6 seara și sunt machiată cam de pe la 7, 6 jumate, ceva în zona asta, cred că a ținut binișor pe fața mea. Altfel n-am fost machiată cine știe ce, adică un pic de rimel aici pe la ochi ca să nu fiu chiar o fiert, rujul s-a dus cu totul, ca alea de la NYX oricum nu rezistă extraordinar, dar cam așa merge, pentru o zi de sâmbătă merge. Am rezolvat în primul rând cu chiuveta și mai bine zis nu cu chiuveta, cu masca pentru chiuvetă. Am luat una, nu se potrivește perfect, bineînțeles, pentru chiuveta pe care o am eu, dar trebuia neapărat luat ceva, chiar și așa improvizat până când rezolv și cu chiuveta, pentru că nu aveai loc, nu aveai acces să calci, să intri în baie și nu puteam să stau cu chiuveta aia pusă pe un scaun, nu vreți să știți, a fost un haos total acolo. Până la urmă am rezolvat însă, mă uit la ea chiar acum și mâncă-te rămâmă de mască cât ești tu de stabilă pe picioare. Asta este un compliment, bineînțeles. Am rezolvat cu asta, după care am fost și am mâncat în oraș, am fost și am mâncat ceva așa de mic dejun, nu pot să-i zic brunch. Brunch este combinația aia între mic dejun și prânz, e un englezism, combinație între cuvintele breakfast și lunch, care, v-am spus, mic dejun și prânz și n-a fost ceva de genul ăsta pentru că am mâncat chiar dimineață, însemnând că 9, 10, ceva în zona asta, am fost și am mâncat la o cafenea, un restaurant pe care vi l-am mai arătat în vlogurile mele. Mă duc, nu des, dar am mai fost acolo pentru că îmi place. Localul se numește Van Gogh și se găsește în centru vechi din București. Recomand, în cazul în care aveți drum pe acolo sau, nu știu, vreți să încercați. Au o mâncare destul de bună, mie îmi place, mai ales pentru dimineață, că de fiecare dată numai dimineața am fost. Au omlete bune, clătite, smoothie-urile sunt bune, ceaiuri, cafele, au tot felul de chestii din astea și eu de câte ori am fost, mi-a plăcut. Îmi comand în general o omletă cu ciuperci și ierburi, parfeul ăla cu musli, iaurt, stafide, nu mai știu ce are prin el pe acolo și ăla e super, super bun și croissant. Mi-am luat astăzi un croissant cu un simplu și bineînțeles cafeaua. Îmi place să mănânc la micul dejun destul de consistent, cred că e cea mai consistentă masă a zilei mele, except în momentele când n-am timp și ați văzut, atunci consum câte o brânzică din aia de casă, o cafea, adică așa pe repede înainte. Depinde cam cât timp am. Sau îmi pregătesc eu ceva, iarăși depinde. Însă, da, am petrecut acolo dimineața, a fost drăguț, vreme plăcută, soare, în sfârșit nu mai plouă, mulțumim lui Dumnezeu și a fost fain. După care am venit acasă și n-am mai ieșit deloc, doar mi-am făcut de lucru pe aici prin casă. Am mai aerisit puțin, am șters praful, am mai organizat un pic prin casă, am aprins o lumânare să miroasă așa frumos, știți că îmi place să fac și chestia asta, m-am mai jucat cu blănoșii, după care m-am trezit aici pe canapea cu laptopul în față, cu o carte, am să vă spun imediat ceva, că îmi dau seama că nu am mai intrat în ultima vreme în subiectul cărți, seriale, filme și motivul e unul pe care vi l-am mai prezentat, însemnând lipsa de timp. Iunie a fost o lună mega super extra aglomerată pentru mine, mai puțin și se termină luna, dar deja o văd la modul trecut sau îmi doresc foarte mult să se ducă cu totul pentru că m-a terminat psihic. Am fost super agitată luna asta și sper ca în iulie să fie un piculeț mai relaxat, cel puțin așa ar trebui. Însă asta vă spun că fiind în tot haosul ăsta nu am avut când să mă ocup de, nu știu, seriale, filme, citit cine știe ce, doar așa ce am fost la cinema, cred că o dată sau să fost de 2 ori, nu știu, dar pe acasă nu prea am avut timp de chestii de genul ăsta. Însă, acum citesc o carte, căci, hei, m-am mai eliberat puțin, asta de aici, nu știu dacă v-am spus despre ea, am început-o în luna iunie, n-am reușit să o termin, dar cartea este asta, îi spune Rosanna și este un roman polițist, vă așteptați, bineînțeles, de la editura All, parcă, visez eu, stați așa să văd. Nu, este editura Alpha, ci că All Alpha, uite cum îi zice. Nu știu dacă vedeți aici jos, editura Alufua. Mă rog, ideea este că mi se pare destul de interesantă cartea, am ajuns ceva cam pe la jumătate, am trecut în a doua jumătate deja și e vorba despre o gagică din America ce este descoperită moartă în Suedia și e descoperită pe un vas din ăsta de croazieră și durează foarte mult până când polițiștii suedezi se prind care-i treaba cu ea și reușesc în primul rând să-i stabilească identitatea pentru că n-avea niciun act la ea, nu știau ce-i cu ea și apoi urmează investigația și oamenii încearcă să află ce s-a întâmplat de fapt cu femeia asta, ce căuta acolo și
cum a ajuns să moară acolo. Și super interesantă momentan, sper ca ținădământul să nu mă dezamăgească, dar ca idee cu asta mă întrețin. În altă ordine de idei am să vorbesc un piculeț acum mai mult, pentru că vă dați seama probabil că asta este încheierea vlogului și o vom face așa apoteotic în dulcele stil clasic, atât când mă mai ține bateria, că văd că e pe ducă. Odată ce o să moară va trebui să mă duc să o schimb și reiau. Dar până atunci, promisesem că vă explic ceva legat de cum să zic, starea mea mai nașpa, mai nasoală din ultimele zile. Cred că am avut o cădere nervoasă la un moment dat, pentru că, v-am spus, am o perioadă foarte aglomerată și având perioada asta foarte aglomerată, nu reușesc să mă organizez ca lumea, vreau să fac multe lucruri deodată, nu apuc să le fac sau dacă apuc să le fac, nu le fac bine și nu sunt nici odihnită, nici liniștită cu creierii capului, însă am încercat pe cât posibil în iunie să fiu prezentă, să postez, să mă vedeți aici și să vin cu materiale, mai ales pe YouTube. Și nu toate materialele au fost așa cum v-am obișnuit, adică n-am avut constant în luna iunie clipuri de 50 de minute, de 40 de minute, au fost și clipuri de 30 de minute, pentru că atât am putut să scot, atât am putut să fac și nici n-am vrut să vin cu materiale lungite intenționat, că n-are rost să le diluez atât de mult încât să vă plictisi și voi, mie să-mi fie silă să le filmez. Am vrut să țin lucrurile normale, atât am vine să vorbesc, atâta vorbesc. Și nu doar asta, a fost, cred, o duminică în care am ratat un video și am fost foarte certată la faza asta și m-am simțit foarte prost, pentru că uneori sunt niște eforturi mari pentru mine să reușesc să mă sincronizez cu clipurile astea, iar în momentul în care simt așa că, nu știu, oamenii așteaptă ceva de la mine și că nu livrez, mi s-a dat oarecum senzația că aș fi angajat, că aș fi cumva la stăpân și că sunt dojenită pentru că nu am reușit să duc livrabilele la bun sfârșit. Iar asta este un sentiment pe care nu mi-l doresc cu ceea ce fac, pentru că nu fac din obligație, nu fac forțată, fac de plăcere, îmi place atât de mult și așa mă pasionează și mă dedic și încerc pe cât posibil să vin cu chestii interesante și este minunat pentru mine așa cum au mers lucrurile până acum. Și cred că dacă vreodată am să simt că se ajunge într-un stadiu în care chiar simt că sunt la stăpân și că să-mi fie frică, ca nu cumva să mă certe lumea că nu sunt prezentă, cred că dacă se ajunge în stadiul ăla am să renunț și nu vreau să fac asta, categoric nu vreau să fac asta și sper să nu o fac niciodată. Dar m-am simțit destul de prost în momentul în care au apărut lucrurile astea și nu e prima dată, de fiecare dată mă simt prost, pentru că atunci când nu postez, puteți să fiți sigure și siguri că s-a întâmplat ceva, că este ceva ce nu mi-a permis. Niciodată de când sunt aici nu s-a întâmplat să nu mă țin de programul meu obișnuit, care e litere de lege, pentru că n-am vrut, că n-am avut chef, că mi-a fost silă. Nu, chiar și atunci când nu-mi este silă și când nu mi-arde, chiar și atunci mă urnesc și îmi fac treaba, că întotdeauna mă simt mult mai bine după ce termin. Dar dacă au fost dăți în care nu am reușit să vin cu materiale, fiți sigure și siguri că s-a întâmplat ceva, că n-am putut, că mi-a fost rău, că a intervenit și a murit bateria, bineînțeles. A trebuit să o pun la încărcat pentru câteva zeci de minute ca să-mi pot relua discursul acum și nu mai știu exact ce ziceam, mi-am pierdut firul ideilor, dar în mare ați înțeles despre ce era vorba și tot ce vreau cu chestia asta este să se înțeleagă că atunci când nu sunt prezentă există un motiv pentru chestia asta, în niciun caz nu este lipsă de interes, Doamne ferește, interes am o grămadă. Bun, trecând de asta, vlogul meu se încheie aici, cred, se anunță o lună plină de daily vloguri, cred că în iulie voi avea așa un piculeț mai multe, pentru că am tot felul de evenimente la care voi participa. Luna asta mă voi duce de 2 ori la Cluj, însemnând că mă duc o dată cu ocazia galei UAD, adică a Universității de Artă și Design din Cluj. Am să vă povestesc la momentul respectiv despre ce e vorba, dar pe scurt ar fi cum să spun, colecțiile de final a studenților de la licență și master din cadrul acestei universități și am fost invitată acolo de către Pervol în calitate de jurat și abia aștept să merg, sper să fie foarte mișto și fain și mă bucur mult că voi ajunge iarăși la Cluj, pentru că nu e un oraș pe care l-am vizitat foarte mult, așa că mai am ocazia să-l văd cât de cât. Și pe lângă asta mă voi mai duce o dată pentru Electric Castle. Este acel festival care se ține în Bonțida, la Castelul Banfi, unde eu am mai fost, dacă vă amintiți, am fost acum câțiva ani, dar nu cu ocazia festivalului, am fost efectiv să vizitez într-o perioadă în care era relativ pustiu și mi-aduc aminte că mi-a plăcut
Era frumos, atâta tot că m-a deprimat, așa cum se întâmplă cu fiecare astfel de monument istoric. Cred că sigur trebuie să fie monument istoric pentru că sunt lăsate în paragină, dar din ce am înțeles castelul ăsta ar trebui să fie refăcut de câțiva ani încoace, adică se lucrează la reconstruirea lui. Și iarăși am fost invitată să particip la Electric Castle de către cei de la Schwarzkopf, care vor avea acolo o zonă unde se vor ocupa de lucrul fetelor și ne vom distra cu tot felul de chestii, cu împletituri, cu afiuri, tot felul trăznite, lucruri electrice în principiu. Așa că mă voi duce acolo, voi participa, voi fi eu alături de, mă rog, probabil că vor fi mulți oameni, dar voi avea câțiva prieteni în jurul meu și voi filma, voi face vlog de acolo, am să pun și pe Instagram, tot acum, așa cum se întâmplă de fiecare dată. Așa că vom avea, uite, 2 vloguri de la Cluj, de acolo. În cazul în care nu v-am spus, cred că Electric Castle înseamnă 18-22 iulie, nu știu dacă o să stau la tot festivalul, că mai am și altă treabă, dar măcar vreo 2 zile voi fi pe acolo. Ca să știți, mă găsiți acolo. Și pe lângă asta ar trebui să mai am câteva evenimente drăguțe așa luna asta, deci cred că va fi o lună foarte, foarte încărcată de daily vloguri. Vor fi și alte materiale, dar ca să știți, avem multe din astea și sper să fie mișto. Abia aștept, sper ca iulie să fie o lună relaxată și mișto. Așa că da, închei aici daily vlogul ăsta minunat. Sper că v-a plăcut, că v-ați bucurat să-l urmăriți și că ne vom vedea și data viitoare. Aștept ca întotdeauna impresiile voastre în comentarii. Vă mulțumesc din tot sufletul meu pentru susținere și pentru vizionare, că și asta e tot o formă de susținere și abia aștept să ne vedem și data viitoare. Vă pup cu tot dragul!